care i-au denominat. Dar oricum trebuie să trebuie să vină cu toți ceilalți. Că nu e aglomerat. Pe asta ziceam lui Alice, lui Andrei. Bine, atâta mai jur că dacă mă zicea Lina, eu nu mai vorbesc cu niciodată. Ai auzit la Lina? Andrei. Îl iubești mai mult pe adică de ce bunica mea avea 15 copii, pentru că în vacanță 3-4 dintre copii care au mancuri și cu copiii, păi până ajungea să spună, nu, că bunica mea nu știu să la Belgradiana, să păi până, dă-i seama, că una singură are două. Are două, da. Nu, dacă s-o la singură, am făcut acum la bici. Chiar mă bucur că trecem prin săptămâni, că mai avem tot viața să răjăm. Da, chiar. Să arăt pe telefon. Am un pe telefon. Cam așa, că e doi, fără un sfert. Voi dați-mi și la telefon. Andrei? Nu acum, ți-am zis, că după iar beam apă. Mai... Mi-a plăcut brânzica de aia care am mâncat eu tot timpul, chiar mi-a plăcut brânzica aia. Rămână totul mai... Uite aici, știu, carnea aia grea, știu. Varză aia, parteziști, mă duc înainte să-mi dea niște oameni la piscare mari. Eu mai am un portaș. Am pus sus. Eu mai am un bidonaj pentru salvat. Am plecat și desfac seara o dată de la... Pe ce se întâmplă? Nu vedeam noi, cred. Desfac o carne cu gătaia de carne tocată. Acolo aștepta mai în față. Nu mi-a plăcut nici astea de viță, numai o rece. Avea urmă de carne și rece. Și ea cred că le punea... Avea 20 de mari. În sens și în față. Sofia a zis. Dacă v-ați uitat, cum e momentul? Ce?